stimați telespectatorii, bună seara, bine v-am găsit la o nouă ediție România în mișcare. Vorbim despre cum se mișcă România, cum se mișcă lucrurile în România, cum se mișcă România în lume, ce se întâmplă dincolo de granița de est a României, cum se mișcă lucrurile în Republica Moldova. Toate acestea cu invitație de marcă, cu invitație special, cu invitație care de fiecare dată ne dau cele mai bune informații, exact acele informații de care avem noi nevoie, în așa fel încât să putem să spunem că dezinformarea pentru noi nu există, pentru că ne uităm la Canal 33, la România în mișcare. Știu că suntem pe prima tastă a telecomenzii voastre și pentru asta vă mulțumesc și vă mulțumesc de fiecare dată când am ocazia. Mă bucur foarte mult și când îmi scrieți pe Facebook. Chiar aștept în continuare să îmi scrieți pe Facebook idei de ale voastre, pe cine credeți că ar mai trebui să invităm, ce dezbateri să mai avem, pentru că până la urmă, în felul ăsta, nu? Avem noutăți în cazul în care vă exprimați și voi. Știm și noi exact pe partea asta altă cum să ne facem treaba. De la Arad este în direct cu noi Sorin Ghilea, Arad TV. Bună seara, Sorin! Bună seara, Lavinia! Bună seara, Vicențiu! Bună seara tuturor telespectatorilor Canal 33. La Arad nici frunza nu mișcă. O fi România în mișcare, dar e o căldură câte grade avem la Arad? La momentul în care am venit aici la studio, erau 41 de grade. Mamă! Da, nici aici la noi nu știu câte grade erau afară. 36, dar nu sunt bun în cazul ăsta. A, la noi e 38, spun colegii din regie. Vicențiu Popa, Vicențiu Popa, analist politic aici în platou, că deja l-a dezvăluit Sorin. Bună seara și bine ai venit. Și pe Zoom, în direct cu noi de la Chișinău, e Victor Nichituș, jurnalist. Bună seara, Victor! Bună seara, mă bucur că sunt alături de dumneavoastră. Salutările mele atât Aradului cât și Bucureștiului. La noi aici, la Chișinău, temperaturile sunt mai joase. Cam cum? Avem doar 29 de grade. Wow! Ce frumos e acolo! Sunt în trend cu sondaje. Da, absolut. Da. Dar ia ziceți-mi, hai să intrăm abrupt atunci în discuție. Ce se întâmplă apropo de sondaje? Că pe urmă trecem și la partea cu războiul, că nici acolo ceva nu-mi sună prea bine la reacțiile pe care le-am văzut zilele trecute și am citit și zilele astea. Dar ziceți-mi cu sondajele, ce-i cu ele? Începe? Tu, Victor, că pe urmă Sorin e cu analiza, tu ești acolo cu informația fierbinte. Ok. Analizele, deci săptămâna trecută a fost publicată o cercetare de opinie publică făcută de către IMAS. IMAS reprezintă o casă de sondaje, una dintre cele mai credibile case de sondaje care activează în Republica Moldova, iar această cercetare sociologică a arătat că peste 60% dintre respondenții și participanții la această cercetare își doresc alegeri parlamentare și prezidențiale anticipate. Asta înseamnă că Partidul Acțiune și Solidaritate a pierdut încrederea, în opinia mea, locuitorilor dintre Prut și Nistru. Mai mult, dacă vor fi alegeri anticipate, respondenții la aceste sondaje nu mai preferă Partidul Acțiune și Solidaritate, dar preferă blocul electoral al comuniștilor și socialiștilor. Alături de Partidul Acțiune și Solidaritate va trece în Parlament și partidul condus de Ilan Șor. Cam astea sunt. Și de asta se vorbește despre 39% pentru că ce blocul electoral al partidului comuniștilor și socialiștilor vor avea aproximativ 39% din votul electoratului în caz de alegeri anticipate, mai mult decât are acum Partidul Acțiune și Solidaritate. De asta este vota lui. Am înțeles. Când vorbim despre alegeri anticipate, vorbim despre alegeri de parlament doar, da? Da, dar lumea vrea și prezidențiale, dar asta este exclus. Deci, vă aduc aminte, tuturor celor care ne privesc, că
din punct de vedere legal, da, și tehnic, în acest moment nu e posibil, nu ai cum să declanșezi alegeri anticipate pentru simplu motiv că majoritatea, marea majoritate în Parlamentul de la Chișinău este oare Partidul Acțiune și Solidaritate al doamnei Maia Sandu, care are 63 de deputați în Parlament din cei 101. Deci, tehnic n-ai cum. Doar dacă, nu știu, s-ar întâmpla ceva, pleca deputați. Victor, întrebare. În Republica Moldova se pot întâmpla mișcări de genul UNPR în România în anii trecuți? Ce s-a întâmplat? S-a înființat. S-a înființat acum 10 ani și a asigurat o majoritate când a trebuit. Tipicul politicianului moldovean se pretează la schimba barca în felul ăsta. Hai să spunem într-un felul următor. Istoria contemporană a Republicii Moldova a cunoscut faptul ca un grup de 14 deputați care aparțineau Partidului Comuniștilor din Republica Moldova au plecat din această, din fracțiunea parlamentară a acestui partid și mai târziu au votat împreună cu Partidul Democrat și s-a format o altă majoritate parlamentară. Deci, dacă facem topădeala cifra 14, dacă, de exemplu, 14 deputați actuali ai Partidului Acțiune și Solidaritate ar părăsi, de exemplu, această majoritate, Partidul doamnei Maia Sandu, condus de domnul Igor Grosu, președintele Parlamentului, și-ar pierde majoritatea. Dar asta este dincolo de orice imaginație. Dar, teoretic, nu știu. E posibil. Mă iertați, domnul Victor, că... Te rog. Mai trimiteți-i pe la București să mai câștige experiență. Adică în 30 de ani doar 14 au trădat și au plecat în cealaltă parte? La noi astea sunt transferurile pe sezon așa de o lună. Domnul Ghilea, în preajma alegerilor, vreau să spun. Am înțeles. Domnul Ghilea, noi în Republica Moldova am avut parte de multe sfaturi mai bune ori mai puțin bune de la București. De asta eu spun ceea ce este, nu pot să dau calificative. Acum eu mă tem de sfaturile mai puțin bune și v-aș întreba, profitând și cu acordul la vine, bineînțeles, și al lui Vicențiu. Te rog, Sorin, da. Profitând de prezența în emisiune, pentru că aveți o expertiză mult mai mare acolo, Republica Moldova. 30 de ani în Republica Moldova. V-aș întreba, care este, Dumnezeule, cauza pentru care acest partid PAS și Maia Sandu, cel care... Pierde teren, nu? Pierde în contextul în care, că vreau să... Așa. E foarte bine să punctăm, exact. Vreau să tușesc puțin contextul în care Emmanuel Macron, am avut domnul Ciolacu, nu-l introduc în poveste, că domnia sa a spus prima dată că oferă garanții de securitate, dar Emmanuel Macron a fost la Chișinău și a oferit garanții de securitate. Întrebarea mea este simplă. Din punct de vedere economic, suntem în această situație? Sau cetățenii Republicii Moldova, într-o măsură destul de mare, trăiesc într-o admirație a Estului, că nu vreau să spun... Am înțeles ideea dumneavoastră. Deci, domnul Ghilea, ca să înțelegeți, în campania electorală care a avut loc în 2021, președintele Republicii Moldova, doamna Maia Sandu, era deja președinte. Campania electorală a avut loc în timpul pandemiei, în 2021 era încă pandemie, da, de SARS-CoV-2, da, iar doamna Maia Sandu și echipa domniei sale a promis să a avut un singur slogan de campanie electorală. Votați cu PAS, votați vremuri bune. Lumea a crezut. Bun, acum vremurile bune nu sunt din cauza doamnei Maia Sandu, că vedeți că și noi numai puțin, Sorin, să explice Victor că e vorba despre chestiuni de natură economică. Așa, evident, te rog. Este vorba de chestiuni de natură economică. În momentul în care Partidul Acțiune și Solidaritate a câștigat alegeri și are la dispoziție, deci, președinția Republicii Moldova,
Guvernul Republicii Moldova, da? Parlamentul Republicii Moldova, deci toate cele trei pârghii mari de putere în stat, ne confruntăm acum, la un an de la alegerile anticipate de anul trecut, cu o inflație care depășește 30%. Deci prețurile au explodat, prețurile la produse alimentare, prețurile la servicii, nu vorbesc acum de prețurile la produse energetice, adică căldură, petrol și așa mai departe, gaz natural. Că avem război. Ideea care a apărut și cu care sunt de acord mai mulți comentatori politici independenți din Republica Moldova, dar și oponenții ai partidului condusă de Igor Grosu și Maia Sandu, vorbesc despre un simplu lucru. Dom'le, dacă voi aveți aceste pârghii, înțelegem că a început pârghii de putere, înțelegem că a început războiul Ucraina, dar catastrofa cu care trăiesc cetățenii din Republica Moldova nu are numai rădăcini externe. Sunt și rădăcini interne. Fiți buni și îndepliniți-vă promisiunile, spun toți comentatorii. De asta lumea începe să... Și vin și te întreb pe tine acum, în completarea ceea ce te-a întrebat Sorin. Da. Maia Sandru și PAS. Da. Maia Sandu și PAS pot să rezolve aceste probleme cu rădăcini interne? În opinia mea, și aici răspund cu bună știre, în opinia mea, dacă Maia Sandu și echipa asta face dovada unei flexibilități în plan intern și deschidere către cooperare cu experți mai multe partide parlamentare și extraparlamentare, resursele pentru trecerea cu bine prin această catastrofă ar putea fi găsite în plan intern. Uh-huh. Adică da. Deci ar putea. Da, dacă ar fi dorință, dacă ar fi mai multă flexibilitate. Dar doamna Sandu și echipa, din câte se observe, în acest moment este foarte inflexibilă și nu dorește nici măcar să răspundă la feedback-ul negativ care a apărut în societate. Vă dați seama, e o scădere de popularitate într-un ritm foarte rapid. La 11 iulie deja era în cădere Partidul Acțiunii și Solidaritate. Bun. Așa, bun. Am să te rog să încerci să ne explici și tu din ce cauză crezi că se întâmplă lucrul ăsta și pe rog vreau să ne răspundă și ceilalți doi invitați. Okay. De ce? De ce atât de repede? De ce atât de inflexibilă o persoană care, vedem, relaționează foarte bine pe plan extern, se face atât de bine, atât de bine s-a făcut plăcută de toată lumea și la nivel european și în discuții bilaterale cu diverse state, adică, de ce? Inflexibilă? Noi la Chișinău o vedem pe doamna Sandu și e atât... Experții de politică externă vorbesc despre faptul că ministrul de externe, domnul Nicu Popescu, este foarte abil și foarte bun cunoscător al culiselor diplomatice de la Bruxelles. Domnul Popescu a lucrat la Institutul de Securitate al Uniunii Europene, a fost prim specialist acolo, sau nu mai simt de cum se numește aceasta, dar cunoaște foarte bine. 1. 2. Doamna Maia Sandu, într-adevăr, are avut o relație extrem de bună cu Angela Merkel și este susținută, atât domnia sa, cât și partidul PAS, este susținută de popularii europeni, Siegfried Murișan și companie. 3. Este adevărat. În acest moment, Republica Moldova, iată, a obținut acest statut de țară candidat la Uniunea Europeană, care, fie vorba între noi, nimeni nu putea să creadă că va fi obținut. De ce? Pentru că Republica Moldova are o serie de probleme ca în plan intern, care nici nu poate exista să primească acest statut. Ca și Ucraina, de altfel. Da.
s-a primit. Asta ar fi însemnat ca pas să stea bine în sondaj. Exact. Da, da. Dar datorită faptului că în plan intern lucrurile nu merg deloc bine, a fost pandemia și a fost prost administrat, întreprinderile mici și mijlocii autohtone care au putut să supraviețuiască, n-au primit un ajutor la timp și rapid din partea autorităților. A fost nevoie de proteste din partea agricultorilor pentru că aceștia să-și plătească subvențiile. Patru, vedem că în ciuda unor lupte sau cu anticorupția, da, la nivel mare, dacă stai și analizezi bine, observi că de fapt nu se întâmplă nimic altceva decât această luptă cu corupția, care trebuie să aibă loc, sunt de acord, dar nu știu de ce atinge tot în principalele partide de opoziție din Republica Moldova. Asta e, nu știu. Nu înțeleg. Eu cred că doamna Maia Sandu are lucruri bune care le face. Sunt de acord cu o serie dintre ele. Mă refer la integrarea europeană a Republicii Moldova, mă refer la reformele care trebuie să aibă loc în Republica Moldova, mă refer la anumiți pași care au fost luați în plan intern, dar în opinia mea ar trebui să dea dovadă de mai multă flexibilitate și de răspundere și să răspundă la acest feedback negativ. Lumea vorbește prin târgul mic al Chișinăului că alături de doamna Maia Sandu, printre consilieri, printre guvernări și la guvernare, alături de primul ministru, s-ar afla mai multe rude ale doamnei Maia Sandu. Uh-huh. Poate că nu vreau să cred acest lucru, nu poate fi adevărat în proțal neoretică ca Republica Moldova acest lucru. Nu e adevărat. Nici în România, nici în Republica Moldova, nicăieri pe planetă nu e adevărat. Sorin Ghilea. Da. Păi, mă gândeam acum, sigur, situația partidului PAS condus, înființat de Maia Sandu, și chiar Maia Sandu nu e într-o poziție foarte fericită. Întrebarea mea pentru domnul Nichituș ar fi blocul electoral al comuniștilor și socialiștilor, dacă mâine, să spunem, sau duminica viitoare ar fi alegeri. Ce-ar aduce pentru Republica Moldova? Pentru că văd că doamna Maia Sandu declanșează un referendum pentru a vedea dacă moldovenii își doresc să intre în Uniunea Europeană. Sigur, să știți, domnul Nichituș, că nici România nu a fost simplu până în momentul în care a aderat. Domnul Ghilea, m-am înțeles întrebarea dumneavoastră. Vreau să vă spun că eu sunt născut în România și sunt în Republica Moldova de 30 de ani. Adică ca dumneavoastră să înțelegeți că sunt la curent cu ceea ce, cu toate avatarurile prin care a trecut statul român. Trebuie să spunem iarăși o chestie foarte, foarte importantă. Eu am spus și m-am declarat că nu aș vrea să fiu în locul guvernanților de la Chișinău. Sunt crize multiple. Dar teoria conflictului și teoria catastrofei vorbesc despre faptul că în momentul în care o autoritate nu poate să administreze două sau mai mult de două crize în același timp, deja a intrat în catastrofă. Iar această catastrofă, din catastrofă în catastrofă, merge în iterații. Am observat din 2021 până în prezent că cetățenii Republicii Moldova au dat dovadă de multă loialitate față de PAS. Repet, loialitate. Au strâns cureaua, au respectat pandemia și au așteptat. Pentru că, cum să vă explic, astăzi să înțelegeți și să înțeleagă toți privitorii, nu știu. Dom'le, ai toate funcțiile, toate pârghile de putere, posibile și imposibile. Ai schimbat procurorul general. Cum ai făcut? Asta e altă treabă. Ai schimbat șeful ASIS. Ai toate punctele, toate pârghile. Ai majoritate de 63 de deputați într-un parlament de 101.
Nimeni nu poate să sufle fața ta. Și n-au suflat, nici nu pot să sufle. Așa, și că trebuie să luăm publicitate. Și ca o concluzie, și, Victor? Și nu ai făcut nimic. Și ai o inflație de 39%. Și prețurile au crescut. Punct. Și asta nu poate fi dată doar pe seama războiului. Am înțeles. Vicențiu, te rog. Că trebuie să luăm pe urmă publicitate. Când ai toate pârghile de putere, puterea te îmbată. Dacă nu ai o poziție cât de cât eficientă, nu are cine să tragă de mânecă. Eu cred că pe partidul PAS și pe Maia Sandu i-a îmbătat marele succes de acum un an și probabil, și probabil au venit și ei ca și alți primari de prin România pe ideea de salvator, de cine știe ce oamenii sfinți, nu de politicieni, și acum plătesc faptul că au oferit ca așteptare sfințenia în loc de o politică eventual mai bună. Eficientă. Sorin, zâmbești. Da, zâmbesc pentru că mă gândeam că Vicențiu are perfectul dreptate. Spune un om pățit. Cred că vorbești ca un om pățit. Vizita președintelui Macron a fost ultima cupă de șampanie, nu? Crezi? Crezi că va fi așa? Da. Crezi că a însemnat chiar ultima cupă de șampanie? Eu cred că propaganda... La dernier cup de șampanie. Eu cred că propaganda rusă a luat amploare în ultima vreme în Republica Moldova. Nu! Pentru că autoritățile de la Chișinău au introdus o lege prin care nu mai poți, canalele de televiziune din Federația Rusă nu mai pot fi funcționate în Republica Moldova. Dar internetul? Internetul, apropo, nimeni nu poate, că nu s-a luat. Da, domnul Nichituș, la vine aia publicitate, dar mie nu mi-ați răspuns la întrebare. Dacă duminică vor fi alegeri și vine blocul socialiștilor și comuniștilor, în Republica Moldova merge în continuare. Nu va curge miere și pâine. Știu. Merge către UE sau merge... Merge către UE. Merge către UE, am înțeles. Merge către UE, nimeni nu mai poate schimba. Da. Bun. O veste bună totuși la momentul publicității. Luăm publicitate și revenim, stimați telespectatori. Invit și în această seară să mai facem un pas în călătoria de la eu la noi. Astăzi am ales un subiect numit lumea duală. Dar de fapt o să vorbesc foarte mult de ce bârfesc oamenii. Atâtea ediții, atâtea meciuri, atâtea povești. Fotbalul într-adevăr s-a schimbat. După cum știți, aduc în fața dumneavoastră oameni cu foarte multă pasiune în domeniul în care activează. V-ați gândit vreodată că o să ajungeți în această încăpere? Nu m-am gândit niciodată. Nu m-am gândit niciodată că voi fi vreodată director. Ai trăit în armonie, ai respirat și eu am respirat odată cu tine. Nici tu nu știi să spui nu? Aceasta este tema din această seară. Am o invitată specială, o invitată care astăzi, săptămâna asta, astăzi a venit să-mi vorbească despre cea mai recentă carte. Am revenit cu discuții despre piele, despre trenduri, informații importante pentru pielea noastră, Mirela. Trebuie să vorbim neapărat despre tendințe, pentru că încă suntem la început de an și tendințele sunt întotdeauna foarte, foarte importante. Astăzi este despre relațiile dintre părinți și copii. Vom discuta despre planuri de participare a salariaților la profit, cu decontare în bani sau în acțiuni. Vreau să știe toată lumea, presa nu se face doar în București, că presa adevărată nu este doar în centru. În seara aceasta o discuție despre geopolitica marilor puteri în Asia Pacifică. Am revenit în platou,
stimați telespectatori, dragi invitați, vreau să vorbim puțin și despre ce se întâmplă de partea asta la alta Prutului. Cum stau lucrurile aici la noi? O radiografie a fiecăruia, vă rog frumos, cum îmi place mie să vă rog de fiecare dată. România, așa cum se mișcă cu aparatul, cu remeneul lui Sorin Ghilea, cum se mișcă cu remeneul lui Vicențiu Popa și pe urmă cum se mișcă cu remeneul din Chișinău al lui Victor Nichituș, cum se vede de acolo. Să punem puțin România în mișcare și să vedem din punct de vedere politic cum stăm. Putere, opoziție, comportamente, reacții, acțiuni și contraacțiuni. Sorin Ghilea. Acum, spre deosebire de ce se întâmplă în Republica Moldova, noi dacă ne uităm aici pe sondaje PNL-PSD, triumfal pot merge prin 60... Da, am văzut. 62% în cazul unor alegeri. Să știți că situația cu prețurile și cu inflația nu e mult mai bună în România decât în Republica Moldova. Deloc. Noi să avem noroc, cred și sper, cu banii care ne vin de la Uniunea Europeană și care sper să modernizeze România și îmi doresc să avem o autostradă, să poți ajunge la București în 5 ore, așa cum ar fi normal. Pentru că dacă mă urc la această oră în mașină, eu înainte de miezul nopții sunt la Viena. E normal să fie la fel și dacă mă urc în mașină să ajung la București după 30 și ceva de ani de libertate. Asta trebuie să facă România, că ar trebui să fie mișcare, așa cum se numește și exact, corect. Misiunea ta. Mai ales că vremurile asta arată, vremurile sunt dificile și vorbeam pe parcursul pauzei de publicitate. Cred că undeva din septembrie încolo acțiunea asta, războiul în sine, ar putea să cadă poate chiar în planul 2 și în planul 1 să rămână situația economică. Federația Rusă, războiul Federației Ruse cu civilizația occidentală este pe confort. Și aici occidentalii o vor resimți din plin. Riscurile sunt foarte mari. Premierii cad unul câte unul, precum la Popice. Asta nu e bine pentru Europa. Aici trebuie să fim foarte atenți. Și România trebuie să fie prudentă. Da, într-adevăr, premierii cad ca la Popice în Europa, că e Marea Britanie, că e Italia. Bine, în Italia ne-am obișnuit. Ai politica italiană. Ei așa sunt. Ei așa nu se înțeleg. Na, până la urmă, Italia este Italia. Lucrurile merg acolo cu toată politica asta care e altfel decât suntem noi obișnuiți să o vedem. În Marea Britanie m-am mirat însă. Vedem că nici guvernarea domnului Macron nu este chiar pe roze. Uitați-vă să vedeți că are niște mici probleme, poate chiar nu foarte mici. Și asta spune multe despre ce se întâmplă în Europa, în Europa civilizată, în Europa occidentală, din care vrem să facem și noi parte și facem parte. Cred că țările Uniunii Europene trebuie să fie astăzi mai unite ca niciodată. Pericolul este imens, cel economic. Uitați-vă la Germania. România este într-o situație absolut admirabilă. Gaze cât de cât avem. Va trebui să le împărțim cu celelalte state. Am tot spus aici. Și o să vedeți că am dreptate din septembrie. Energie electrică. Va trebui să o împărțim cu celelalte state. Așa e într-o familie. Nu trăiește unul dintre membrii familiei foarte bine și ceilalți mai greu. Să știți că în județul Arad există localități și în vestul României unde apa este întrucâtva raționalizată, nu mai ai voie să uzi grădini. Noi avem o problemă da, cu irigație. Da, știu, am vorbit asta și în alte emisiuni și e foarte bine că abordăm subiectul și acum. Seceta, deșertificarea din sudul țării, faptul că apa, o resursă
Vitală. Vitală și totodată o resursă nelimitată, apa dulce. Efectiv trebuie să fie raționalizată, pentru că nu este așa cum credeam noi, nelimitată. Trebuie să căutăm soluții în așa fel încât apa să nu curgă repede la vale și se verse în mare unde se salinizează, să o păstrăm cât mai mult în sol, prin împăduriri, printr-o serie de măsuri pe care trebuie să le luăm. Am văzut, Ministerul Mediului lucrează în zona asta, chiar am stat asta de vorbă cu Ionuț Banciu, cu secretarul de stat din minister responsabil pe zona asta. În momentul în care am vorbit astăzi cu Vicențiu, mă gândeam și eu la ce face Guvernul României și vreau să vă spun că nu e simplu. Gândiți-vă că ați fi prim-miniștri timp de o săptămână, fiecare dintre noi cei de aici din emisiune, fiecare român, să ai pe masă atâtea dosare cu atâtea probleme, de care te apuci, pe care le rezolvi, care sunt prioritate. Și în acest context comparativ cu Republica Moldova, har Domnului, noi încă stăm mai bine. Categoric. M-am lungit prea mult. Da. Vicențiu, te rog. Nu, chiar foarte bine vorbiți, Sorințile, într-adevăr. Privirea noastră de aici, de la Chișinău, România, este o privire în care noi ne dorim să luăm exemplu de la România. Autoritățile de la Chișinău în același timp nu-și doresc ca să aibă un frate mai mare, am spus treaba asta, dar își doresc să ia exemplu. Își doresc ca exemplele bune să fie aplicate și la Chișinău. Ne dorim întotdeauna, așa cum a spus și Sorin Ghilea, care mi-a plăcut extraordinar cum a vorbit pe România sa, ne dorim și noi ca de la Chișinău să ajungem la București mai puțin de 6 ore, cât facem acum. Ne dorim o stradă care se lege Bucureștiul de Iași și de acolo și Republica Moldova. Și ne dorim mai multe voduri pe Prut. În opinia mea... Victor, scuză-mă! Da, da. Tu spui că vrei să faci mai puțin de 6 ore Chișinău-București. Da. Eu am făcut ieri 6 ore din Făgăraș până în București și sunt 240 de kilometri. Voi aveți mai multe mașini, mă. Apropo de ce dai de voi în România. Voi aveți mai multe mașini, mă. Deci asta ne dorim noi aici la Chișinău, ne dorim să avem să luăm exemplu de la România. Iar din punct de vedere al luptei interne care e acolo la București, eu zic că în acest moment, apropo de priorități, de prioritățile despre care vorbea Sorin, zic că în acest moment, în opinia mea, este bine că în fruntea guvernului de la București, la Palatul Victoria, se află un militar, mai ales că în apropiere e un război. Așa este. Asta așa este. Ce va fi după? Dar asta nu înseamnă că e ușor. Asta nu înseamnă că este ușor, pentru că dincolo de acest război avem războiul economic pe care îl ducem în fiecare zi. Și avem războiul cu schimbările climatice pe care iarăși îl ducem în fiecare secundă. Avem o mulțime de războaie pe care le ducem și la care trebuie să le facem cu toții față. Prioritatea, din punctul meu de vedere, în acest moment este ca statul român să facă față cu brio tuturor provocărilor care pot apărea în regiunea limitrofă. Ferească de Dumnezeu de o provocare în regiunea Odessa, în Ismail sau la Rein sau în altă parte la sudul Republicii Moldova. Ferească Dumnezeu de o provocare care poate apărea în orice minut în regiunea transnistreană. Și au fost încercări, provocări care au avut loc. De asta eu cred că în acest moment faptul că la Palatul Victoria se află cetățean, un domn, un prim-ministru care e de formațiune militară, este un avantaj pentru statul român. În același timp, eu cred că există o mare comunicare pe domeniul situațiilor de inteligență între Republica Moldova și România
și probabil cele două state care sunt vecine, prietene, surori, frați sau cum vreți voi, eu zic că au comunicarea aceasta și se gândesc împreună cum să facă față în eventualitatea, Doamne ferește, de ceva rău. Vicențiu, te rog. Ne întoarcem la provocările României și Uniunii Europene? Da. Uniunea Europeană este un proiect venit în primul rând economic. Și poate ar trebui ca la Bruxelles să ajungă să se gândească mai mult și social. Așa. Pentru că în acest moment, tocmai ce ni se spune că noi trebuie să împărțim gazul cu restul statelor, ceea ce este perfect natural și corect, nu? Dar dobânda la bancă română este de 3 ori mai mare. Banca ce are sediul principal în Franța sau în Austria. Atunci, haideți să împărțim și gazele, dar să avem și condiții egale în fața băncii. Să avem și condiții egale la salariul de la firmele internaționale, că nu mai este niciun lanț de hipermarketul românesc să fie și în România ca în Germania sau Austria sau în Italia. Nu să împărțim doar mâncarea și costul, fiecare cum se descurcă. Dacă va reuși Uniunea Europeană să facă treaba asta, o să putem trece împreună peste probleme, dacă nu, ca guverne și o să avem și, chiar și în România, care acum este europozitivă, vor începe să fie oameni nemulțumiți. Când vor auzi Vicențiu, că... Da. Spune-mi. Da, tu l-ai auzit, Vicențiu, de chestia aia, frate, dar brânza-i pe bani? Păi tocmai asta încearcă să spună și Vicențiu. Să gândim și noi. Spune adevărat. Tocmai asta încearcă să spună și Vicențiu. În acest moment brânza românească este ieftină, în timp ce cașcavalul sau camembertul sunt cam scumpe. Adică pentru că... suntem de acord, punem cu toții pe masă tot ce avem, fiecare, facem un coș comun. Și egalizăm. Dar egalizăm tot. Atâta timp cât băncile vin aici să se îmbogățească și nu avem dobânzile pe care le au în statele de unde provin ele, că așa vor ele să își protejeze concetățenii, în regulă. Dar atunci ne protejăm și noi, concetățenii, când vine vorba despre gazele extrase de la noi. Corect. Dăm și altora, dar la alte prețuri. Suntem în momentul în care, în care am putea să cerem o egalizare și în folosul nostru. Da, foarte bine a punctat, Vicențiu. Vom avea oameni curajoși, capabili să facă lucrul ăsta? Dacă am avea o diplomație bună, într-adevăr am putea pune pe masă. Dar ai văzut că eu n-am întrebat dacă. Eu am întrebat vom avea? În momentul ăsta, nu. Eu nu sper să avem o populație mai acidă. Însă, cred că mergem în direcția în care, în foarte scurt timp, vom avea un guvern european. Asta ce înseamnă? Probabil la București va exista o serie de miniștri care vor pune în practică ceea ce ar putea hotărâ primul ministru european. Și așa. Atunci, într-adevăr, am putea să... Adică Comisia Europeană să devină clar un guvern al Europei? Da. Cred okay. că în direcția aceea merge. E capabilă? Păi, în acel moment, dacă Comisia Europeană reușește să facă egalitate cu totul... O să fim o uniune atunci frumoasă. Ne rezolvă Comisia și rezolvă acest guvern european, ceea ce n-am reușit noi să rezolvăm și nu e rău. Aici dar reușește? Aici iarăși vorbim de Europa cu două viteze, ceea ce se spunea mult pe la noi. Păi dacă își dorește, reușește. Armonizarea legilor se poate face în 6 luni, maxim un an. Dar nu, despre, și... nu doar despre legi este vorba, despre practici. Și a practicii. Cum? Se poate face. Și a practicilor. Exact. Se pot armoniza dacă se dorește. Acum 100 de ani Ardealul a vrut să iasă din marginea Imperiului, deși o ducea bine economic, pentru că nu se simțea bine că era în marginaș. Dacă Uniunea Europeană, noul Imperiu European, ține România marginașă, în condiții de viață, în tratament diferit la bancă, în atâtea și atâtea lucruri. Nu doar România se simte mărginașă în acest imperiu european. Statele mărginașe își vor dori independență din nou. Că nu se poate să tăiem doar granițe. Și vom ajunge să uităm tot ceea ce am câștigat. Exact. Pentru că noi am câștigat foarte mult. La fel cum și fiind parte în acest proiect european. Cum și când vom ajunge ca proiectul european să fie spulberat. Niște victime ale... Pentru că noi nu am știut să negociem ceea ce meritam. Nu la mine. Pentru că Bruxelles s-a bucurat de fiecare inabilitatea noastră. Normal că s-a bucurat. Fiecare miliard de euro ne lua de România a putut să se ajungă în alte țări occidentale. Sigur. Uitați-vă la Polonia cum și-a negociat.
Uitați-vă la vecinii din vest, Ungaria. Uitați-vă la multe țări care și-au negociat foarte bine. Și ei sunt nemulțumiți. Și deci ei sunt nemulțumiți, așa este. Sau tribu, ca și nivel. Pentru că ei au politica a nemulțumirii cu care au reușit să facă pași mărunți de fiecare dată. Să aici se arate vești vorba, nemulțumiți. Da, Sorin. Aici cred că e vorba și de altceva, Lavinia, Vicențiu și Victor. Aduceți-vă aminte cum am intrat noi în Uniunea Europeană. Toți politicienii noștri ne spuneau, nu suntem pregătiți să intrăm, dar ne primesc. Bravo, ura! Ei, polonezii, maghiarii, n-au simțit intrarea aceasta pe burtă, târâși, cu ochii în pământ. Au intrat cu pieptul înainte, privind în față. Sunt cetățeni europeni. Noi abia grăim, pentru că tot timpul ni s-a spus, nu suntem pregătiți. A fost o conjunctură, de aceea am intrat, că dacă nu era conjunctura, nu eram. Nu așa trebuie pusă problema. Tot timpul în lume sunt conjuncturi. Și acum e o conjunctură. Lumea se va schimba. E o conjunctură. Pentru unii, pentru alții va fi fericită, pentru alții nefericită. Depinde. Mă uit, câte minute mai avem? Spuneți-mi, vă rog frumos. Încă 9 minute mai avem până la finalul emisiunii. Spuneți-mi, cum vedeți voi, că tot vorbim de Europa, cum vedeți voi reprezentanții noștri la Bruxelles, care v-au atras atenția în mod plăcut? Hai să nu-i luăm pe cei care ne-au atras atenția în mod neplăcut. Cei care ne-au atras atenția în mod plăcut și dacă ei vor putea să se bată în următoarea perioadă pentru România și pentru interesele despre care vorbeam noi acum. Voi începe eu și voi spune ca un urmăritor al politicii din Republica Moldova, vorbesc despre vesele vizite ale reprezentanților Partidului Popular European din România la Chișinău și am constatat că ei întotdeauna au apărat interesul Partidului Popular European, dar nu interesul României? României. Punct. Da, interesant. Eu am văzut europarlamentari care s-au bătut și pentru România și pentru Republica Moldova. Da, dar eu vorbesc în general. L-am văzut și pe Eugen Tomac, l-am văzut și pe fostul primar al Aradului, Ghiță Falcă, l-am văzut și pe Rareș Bogdan, apropo de membrii ai PPE. Da, dar eu vorbesc despre membrii ai PPE care la Chișinău, în loc să apere interesul României în Republica Moldova, au apărat mai degrabă punctul de vedere al partidului politic transnațional din care fac parte. Punct. Nu intru în amănunt. Da. Poate pentru că erau acolo, erau pe un teritoriu străin, nu știm... ar merita să-i întrebăm. Chiar ar merita să-i întrebăm. Ei vor răspunde la fel cum ai răspuns tu. Numai să-i prindem, pentru că până înainte de alegerile europarlamentare, toți erau lipiți de ecranele. Uite, eu am făcut de curând emisiune cu Eugen Tomac. O să fac în următoarea perioadă și cu Rareș Bogdan. I-am pomenit pe cei trei, cu Rareș Bogdan. Tu vreau să mă ajuți, poate îl prindem și pe Ghiță Falcă. Pe Arădeanul tău. Numele pe care tu le-ai spus, Gheorghe Falcă, Rareș Bogdan, Eugen Tomac, sunt cam cele care apar și discută în media românească despre temele care sunt la Bruxelles. Da. În schimb, ați mai auzit ceva de domnul Mihai Tudose? Fost premier? Ah, chiar că e europarlamentar, așa e. Așa, merge mai departe. Ia să vedem. Da. Pe doamna Rovana Plumb am mai văzut-o. De domnul Gheorghe Vlad Nistor l-ați mai văzut pe la televizor pe undeva? Cine e ăsta? Istoricul. L-am mai văzut într-o seară. Lipsescu de săvârșire. Stai să mai spună, mai zi, mai zi să ne aducem aminte. Întrebare, dacă nu te uiți în acea listă, da. Poți să-mi spui 10 europarlamentari români acum? Nu. Eu nu pot. Nu. Eu pot să spun pe Gheorghe Falcă, pe ce spunea... Rareș Bogdan, Eugen Tomac.
Rareș Bogdan, Eugen Tomasi, Avram și Carmen Avram, da? Carmen Avram, da? Și Victor Negrescu. Victor Negrescu. Și Siegfried Mureșan. Siegfried Mureșan. Da. Atunci vă spun și de Daniel Buda, care a venit în, în România cu delegația Comisiei de Agricultură și au fost în Portul Constanța și în Portul Galați. N-ajungem la 10. N-ajungem. Mai zi de acolo, ca să ne minunăm. Hai. Domnul Dan Nica. Vă amintiți că era foarte puternic în politică. Nu înțeleg, pentru că era foarte activ. Sunt oameni care ar fi bine să apară, pentru că au expertiză. Absolut. Nu o spun cu răutate. Absolut. O spun cu durere că nu-i vedem. Mai zi. Mai dă-ne nume. Doamna Corina Crețu. Auzi, da, stai puțin, că noi acum ne luăm de Adina Vălean, mai știți ceva? Are un soț mișto. Am mai văzut-o pe Adina Unde? Vălean, a mai apărut la comisar, națională. E comisar, da. Dar pe scurt, aduceți, haideți acum să dăm cezarului ce al cezarului și lui Dumnezeu ce al lui Dumnezeu. Cât timp a fost Corina Crețu comisar european? Sau Dacian Cioloș? Sau Dacian Cioloș? A fost toată ziua, bună ziua, pe posturile noastre de televiziune. Așa este. Și și-a luat pumn de la toată lumea. Și unul și altul. Dar vreau să vă spun că domnul Dacian Cioloș a făcut lucruri bune pentru Republica Moldova. A mărit numărul de produse agricole din Republica Moldova pentru care pot să se vândă pe piața Uniunii Europeană. Felicitări, eu mă bucur pentru asta. Iată. Da. Iată, dar cum să vă zic, știam că avem comisar din România. Sigur că e obligatoriu ca odată ce devii comisar european să nu te mai bați pentru interesele țării tale pe față, ci pentru interesele Europei. Da, pe față. Dar tu ești român, ai plecat de aici, te-a trimis guvernul țării tale. Nu se poate să nu mai existi pentru țara ta. Și ai fost votat de cetățenii din circunscripția asta care da, România, știți cum e? N-a fost votat. Că de aia, că dacă l-am fi votat și dacă ar fi simțit direct votul cetățeanului, altfel s-ar fi comportat. Dar pe el îl trimite guvernul. Pe niște jocuri politice. Și asta în toate statele membre. Reprezentanții statelor membre în conducerea Comisiei Europene sunt de fapt niște trimiși ai unor, ai unor guverne, deci sunt nealeși. Și atunci pe ei doare în cot ce vor cetățenii din statele membre. Și nu e corect. Dacă se va prăbuși proiectul european, se va prăbuși pentru că el este rupt de cetățenii europeni. El nu mai are nicio legătură cu cetățenii europeni. De asta se va prăbuși. Nu din alte motive. De realitățile cetățeanului. Exact. Nu din alte motive. De asta se va prăbuși, pentru că va deveni din ce în ce mai mult un proiect nedemocratic. Funcționarul de la Bruxelles, care pleacă din România, Bulgaria sau Slovenia și câștigă pentru a face tactilografiere $4,000 sau nu, de euro, nu mai are nicio treabă cu țara lui. Niciuna. Așa este. Din păcate. Niciuna. Merg la Bruxelles să-și caute de lucru, să caute un job bun, dacă vorbesc în franceză, da? Să fie bine plătiți, să își dezvolte o viață acolo, rupți de tot și atunci ne mai mirăm așa că... Așa a căzut și Roma, așa au căzut toate mari imperii și cred că nici o lună de zile vorbeam cu cineva care lucrează la Parlamentul European din zona de vest a României și îmi spunea că sunt români, exact cum spuneți voi, care nici nu recunosc că sunt din România. Da. Și care că sunt din acolo, Est. Mă refer la funcționar. Da, spun că sunt din Est și atât. Da, și ten fiori. Sigur, ei sunt europeni. Din Est. Ei sunt europeni, nu le mai pasă de țările lor. Ei, dacă se va prăbuși proiectul european, din cauza asta se va prăbuși.
Că ne rupem de rădăcini. Să sperăm că se revigorează și își face un refreshment. Ah, optimistul Vicenți. Vă mulțumesc mult de tot pentru prezența la România în Mișcare. Mulțumesc frumos Sorin Ghilea, Arad TV. Mulțumesc Victor Nichituș de acolo, de la Chișinău. Cu mare drag, mulțumesc frumos Vicențiu Popa. Dragi prieteni, mulțumim că ați fost și în seara asta alături de noi. Rămâneți în continuare cu Canal 33. Ne revedem mâine seară de la ora 19, să aveți o seară așa cum vă doriți voi.